posedată de diavol a cananeice. Ne aflăm în zona Tirului și a Sidonului, în Fenicia de oarecând și în Libanul de astăzi. Mântuitorul, deci, ieșind, fiind în afara pământului Țării Sfinte. Prin aceasta arătând că El a venit să mărturisească și să propovăduiască la toată făptura pe întinsul pământ, în largul și în lungul sau în latul Lui. Suferința și cu boala fiicei ei, că îi spune Mântuitorului pe ea să o miluiască, pentru că ea a luat boala fiicei sale și a asumat-o și suferința ei, a fiicei ei, era și suferința ei. Împreună cu el acolo, că așa fac ei, așa văd ei lucrurile, așa gândesc ei, tratându-i cu dispreț și cu superioritate pe cei de alt neam, făcându-i inferiori și, practic, făcându-i păgâni și făcându-i nedemni de credința poporului evreu și de legea mozaică a acestuia, sau iudaică. Și iată, Mântuitorul intră în logica lor spre a scoate în evidență exact ceea ce ei spun, că El, Mesia, trebuie să vină numai pentru ei, că ei sunt poporul ales, iar ceilalți trebuie tratați așa, la margine și la periferie. Cu destulă superioritate, dacă nu și cu chiar foarte mult dispreț. Și de aceea spune, nu se cuvine să iei pâinea fiilor și să o arunci câinilor. Căci ei tratau celelalte neamuri ca pe niște dobitoace aproape. Și atunci el, chiar dacă la prima vedere vedem cum practic direct sau indirect o jignește pe această femeie, până la urmă el vrea să scoată în evidență felul în care ei gândeau și modul în care ei se raportau la ceilalți de alt neam. Ei, fiii poporului ales. Și ea, smerită fiind, inteligentă femeie fiind și perseverentă, suficient de deșteaptă și de, dacă vreți, pe fază, și mai mult decât atât, știind că ei, evreii, așa-i consideră, așa-i desconsideră, probabil fiind oarecum obișnuită cu asemenea calomnii sau cu asemenea aprecieri, în ghilimele, din partea lor, oamenii și pentru a noastră mântuire. Și iată, astăzi vedem cum El bolile noastre a luat și neputințele noastre a vindecat. Și iată, această femeie străină de neam, cananeancă fiind, recunoaște mesianitatea lui Iisus Hristos. Și mai mult decât atât, recunoaște că se trăgea din seminția regelui David. Căci exact așa îi se și adresează. Iisuse, Fiul al lui David, miluiește-mă. Ea, empatizând și, practic, contopindu-se cu suferința și cu boala fiicei ei, că îi spune Mântuitorului pe ea să o miluiască, pentru că ea a luat boala fiicei sale și a asumat-o și suferința ei, a fiicei ei, era și suferința ei, de fapt, ca mamă. Și iată, Mântuitorul, la prima vedere, o ignoră, o trece cu vederea, merge mai departe. Ucenicii spunându-i, dă-i drumul, Doamne, că strigă în urma noastră. Și el spune, nu sunt trimis decât către oile cele pierdute ale casei lui Israel. Decât către fiii acesteia, a pământului Țării Sfinte, nu așa spuneți voi. Arătând așa, astfel, evreilor, ce îl însoțeau și erau împreună cu el acolo,
că așa fac ei, așa văd ei lucrurile, așa gândesc ei, tratându-i cu dispreț și cu superioritate pe cei de alt neam, făcându-i inferior și practic făcându-i păgâni și făcându-i nedemn de credința poporului evreu și de legea mozaică a acestuia sau iudaică. Și iată, Mântuitorul intră în logica lor spre a scoate în evidență exact ceea ce ei spun, că El, Mesia, trebuie să vină numai pentru ei, că ei sunt poporul ales, iar ceilalți trebuie tratați așa, la margine și la periferie, cu destulă superioritate, dacă nu și cu chiar foarte mult dispreț. Și de aceea spune, nu se cuvine să iei pâinea fiilor și să o arunci câinilor. Căci ei tratau celelalte neamuri ca pe niște dobitoace aproape. Și atunci El, chiar dacă la prima vedere vedem cum practic, direct sau indirect, o jignește pe această femeie, până la urmă, El vrea să scoată în evidență felul în care ei gândeau și modul în care ei se raportau la ceilalți de alt neam. Ei, fiii poporului ales. Și ea, smerită fiind, inteligentă femeie fiind și perseverentă, suficient de deșteaptă și de, dacă vreți, pe fază, și mai mult decât atât, știind că ei, evreii, așa îi consideră, așa îi desconsideră, probabil fiind oarecum obișnuită cu asemenea calomnii sau cu asemenea aprecieri în ghilimele din partea lor, spune așa. Da, Doamne, drept spui până aici, adevărat, dar și câinii mănâncă din fărâmiturile ce cad de la masa stăpânilor lor. Că și ei, spunem noi, și credem și știm acest lucru, cei de alt neam sunt creați de același Dumnezeu, având deci același stăpân, Domn și Creator în cer și pe pământ. Mântuitorul îi apreciază și inteligența, și perspicacitatea, ori perseverența ei, și mai ales credința ei. Și este mai mult decât impresionat și mișcat de cuvintele ei și spune, o femeie, mare este credința ta, fie ție după cum voiești tu. Și s-a tămăduit fiica ei în ceasul acela, în momentul acela. Din pericopa evanghelică de astăzi, învățăm foarte multe lucruri. Putem învăța foarte multe lucruri. În primul rând, această femeie avea credință și încă avea o credință adevărată pe care o și mărturisea, căci îl mărturisea pe Hristos, pe care în primul rând îl recunoștea ca fiind fiul lui David și îl mărturisea pe el ca fiind cel care poate să-i tămăduiască fiica, poate să-i o vindece, credea în faptul că El este săvârșitor de minuni și că este Mesia, cel ales de Dumnezeu, trimis tuturor neamurilor spre a le tămădui și spre a le scoate pe ele de sub robia păcatului și a morții. Apoi, Hristos amendează ceva cu care și noi de multe ori, din păcate, ne însoțim, cu toate că n-ar trebui să fim de acord ori să împărtășim o asemenea atitudine. Amendează disprețul unora la adresa altora. De multe ori și noi tratăm pe ceilalți cu aer de superioritate, în mod discriminatoriu, inegal și inechitabil, adică cu dispreț, cu mândrie,
cu orgoliu și cu aroganță. Lucru cu care el, vedem și din Evanghelia de astăzi, nu este deloc de acord. Pentru că, până la urmă, înaintea lui Dumnezeu, suntem creați la fel și suntem, de fapt, egali. Apoi, apreciază, chiar dacă nu o declară deschis, inteligența acestei femei. Noi creștinii, ca mărturisitori, deci în primul rând trebuie să le recunoaștem pe Hristos, să ne-l asumăm, să-l propovădim și să-l mărturisim. Apoi trebuie să fim modești, să fim smeriți în banca noastră, la locul nostru. Dar dincolo de astea, Hristos ne vrea oameni inteligenți, oameni deștepți, argumentați, documentați și fundamentați în ceea ce facem, în atitudinile, în deciziile sau în hotărârile noastre. Mai ales în aceste vremuri în care trăim atât de meschine și de perfide, unde corupția și fără de legea și perversiunile și ticălășiile de orice fel sunt la loc de mare cinste, din păcate. Nu trebuie să fim noi creștini luați nici de naivi și, dacă vreți, nici măcar de fraieri. Hristos ne vrea oameni inteligenți. Adică oameni care își pun în lucrare talentul inteligenței lor. Informați, documentați, bine pregătiți și articulați pe vremurile în care trăim și care sunt deloc ușoare.